Vă ascultăm. Cum vă numiți? Ce durere? Bună ziua la toți. Mă numesc Vasile Cârcel. Locuiesc în orașul Chișinău. Am un frate care locuiește în orașul Sângerei. De vreo 8 ani în urmă a cumpărat un apartament aici în Chișinău și a fost amăgit de advocat, de alți oameni care au fost la putere. A fost aruncat afară din apartament. Fratele s-a luptat 8 ani cu dânsii, în sfârșit este cu insult, invalid de gradul 2 și nu poate face mai mult nimic. Mi-a încredințat mie, mi-a făcut procură să mă ocup mai departe cu chestiile astea. A fost avocatul lui pe care îl plătea sau de stat? Avocatul lui a fost Năgăcevski, întâi a fost Niculci, a fost care, Eduard Niculci, care n-a putut să facă nimic în timpul său. Pe urmă a trecut chestia la Vitalie Năgăcevski, cel tânăr. Nu, înseamnă că e Fadei. Fadei Năgăcevski. Fadei Năgăcevski, da. A fost chestia trimisă la Europa. A fost ministrul justiției. Da, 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 a fost ministrul justiției. Și nu s-a hotărât nimic. A, ei din Sângerei, mă fi. Da, fratele a străduit așa și până acum străduiește și a rămas la lingura aceea de lemn. Dar pe cui a rămas apartamentul ăla? Apartamentul a fost întors înapoi la doamna aceea care a fost cumpărat. Care au fost la apartament. Da, bani. Banii au fost la doamna cei care au fost făcut acolo, chimizat cu notarul Boico și au făcut documente false și l-au dat pe băiet afară lor, copilul doamnei cei din apartament și a luat apartamentul și a făcut darstvena pe doamna Rândunică. Rândunică a făcut în rândul său darstvena pe nu, el a vândut lui fratele meu. Până la urmă, cine crezi că e vinovat dacă ai studiat cazul? Până la urmă. Ești vinovat advocatul că n-a făcut drept... Dar avocatul nu ia nicio decizie, instanța decide, notarul constată, avocatul trebuie să te apere. Avocatul de ce? Nu avocatul trebuie să dovedească că, într-adevăr, omul e cumpărător de bună voință, cumpărat cu bani cash apartamentul și trebuie să lămurească chestia până la urmă, să vadă Silies domnului Cârcel să-i lese apartamentul, doamnei să-i plătească banii pe apartament cum că ea nu a fost acasă, ori nu știu acolo cum făceau. Dar ei l-au scos pe dânsul din apartament și au făcut ce ei și-au făcut. Și au fost ședințe de judecată pe dosarul ăsta? El a dus până la capăt, dar s-a primit hotărârea și de judecători și vinoveți și advocații acolo. Și mai în scurt a fost fratele mințit și a rămas și fără bani și fără apartament. Eu vă rog la... Dar dosarul e judecat acum, în vreo instanță? Notarul nu e judecat pentru că e acolo are legăturile ei care... Dosarul ăsta, cazul ăsta, a ajuns prin judecat, o spun la Curtea Europeană. Am înțeles, dar cine acolo a fost hotărârea primită că se întoarcă banii înapoi lui frate? Cine a trimis la CEDA? Domnul Năgăcevski, Fadei. Da? Da. Și ce scrie dosarul? Și a venit de acolo CEDA dosarul. CEDA a zis că nu merge, da? A spus că merge, tot se întoarcă banii înapoi omul. Este o decizie CEDA? Este decizia, da, CEDA că e trebuie să întoarcă. Și mai scurt, fratele a fost cu insult, a avut și mai mult a putut să ocup chestiile astea. Acum am început să mă ocup eu cu treaba asta, să o duc până la urmă. Cât se poate de mai amăjit așa oameni în... Deci este decizie CEDO, dar nu se execută, sau cum? Este decizie CEDO... Da. Dacă este decizie CEDO, trebuie insistat să se execute. Păi, scrie iară plângere la CEDO că nu se execută, este legea 87 asta, pentru neexecutarea hotărârii. De atâta ea că i-am luat la fratele procură, că el... Acum vreo 3 ani. Da, mă, aveți un alt jurist, un avocat care îți apere. Până când am luat, eu de ghea început să mă ocup chestia asta. Înțeles. Așa că eu cred că stimații noștri parlamentari o să ocupe cu chestia asta și o să vadă că... Parlamentarii nu se ocupă cu cazurile de judecată. Nu se ocupă cu cazurile de judecată, dar o să ajute poporul să iasă la... La o dreptate, nu? Dar are nevoie de un avocat, avocatul poporului care nu plătește, nu? Nu, poate cere avocat, da, de la oficiu pentru asistență juridică garantată de stat, dacă ai venituri mai mici decât venitul minim garantat de 2000 sunt toate în regulă și cred că dreptatea o să... Sper și eu, sper și eu. Da, o zi bună. Mulțumesc.